Tocmai ce am început repriza a doua, facem stânga sau dreapta? După indicațiile de pe Google Maps, dreapta. Ești sigură? Nu. Bineînțeles, pentru că e stânga. Clasic. Clasic. Bun, am început. ne dăm seama Cu care ne dăm seama de ce. că trebuie să mergem în direcția cealaltă. După ce mergem în direcția opusă, Da. ne dăm seama că trebuie să mergem în direcția corectă. E bine, nu e ok, ok. Super bine. Tocmai ce am început repriza a doua, care va presupune un mers liniștit, lejer, relaxat, lejereanu, cum ar zice un brand de vin din România, nici nu știm al cui este. Mergem să degustăm ce n-am degustat în viața noastră și ne propusesem să facem treaba asta imediat după prânzul ăla super îndestulător și super bun. Dar pentru că am avut parte de ospitalitatea grecească și ne-au servit desertul ăla din cele două magnifice prăjiturele, am renunțat și la desert. Oana era deja îmbuibată de dulce, eu eram la fel și de la tentacula aia de... Tentacula. Tentacula. Și acum am zis că după o repriză de Insula Iubirii, nu știu dacă e ok să spun asta. De ce nu-ți fie rușine? Nu, sunt un tip asumat. Așa sunt toți de acolo, de pe insulă, și eu sunt tot un tip asumat. Și ne asumăm faptul că vom merge și ne vom sacrifica cu niște zahăr. Că asta trebuie să facem acum, după repriza asta de insulă, să ne îndulcim un pic amarul ăla, că parcă ne-a lăsat așa un gust amar. Ce se întâmplă acolo? Ceva... nu prea. Iar ce vom gusta se numește Galactoburec. Galacto, Am reținut. adică un fel de Corect. biurec al galaxiei galactice, ceva galactic, așa, intergalactic. O echipă a lui Real Madrid, Galactica, galactică. Nu, e tot un fel de plăcintă cu o multă cremă de lapte cu vanilie și însiropată, bineînțeles. Ne-am My obișnuit God! cu această... Combinații. Bă, uite ce o biserică interesantă acolo. Asta n-am văzut-o până acum, nu? Ia să o arătăm. Uite cum e fix acolo în... Se numește Hieros Naos Pantelimonos. Nu e aia. Pantelimonos e... Da. Uite, suntem chiar lângă Arcul lui Galeriu aici. Și pe partea cealaltă, pe diagonală, deci Arcul lui Galeriu este ăsta de aici. Da? Și fix pe diagonală este această bisericuță în pământ cumva, la nivel de demisol. Ne mergem și noi să vedem mai de aproape? Mergem. Hai să mergem. Dar pe unde traversăm? Daxias. Mai bine traversam pe acolo și o luam pe partea cealaltă, că pe aici nu e Pe trecere. aici nu e trecere. Și pe aici vin mașini. Ok, mergem să mâncăm Galacto Burek, am zis. Hai că e verde. Aceasta este o recomandare o altă recomandare de la gazda noastră, o altă gazdă, Caterina, pe care o salutăm. Hai, Caterina! Ne-a recomandat pentru că i-am spus că suntem fani portocalopită și a zis nu. Mai bine decât portocalopită, încercați treaba asta. Ăsta e un desert, ne-a spus că e un desert tipic turcesc. Mă rog, otoman probabil, de pe vremea otomanilor. Doar că ei aici în Salonic, unde mergem noi acum, fac o versiune super bună, o versiune foarte, foarte bună. Da, nu știu. Oamenii aparent așa spun. Se pare că este apreciat foarte, foarte, foarte apreciat. Mergem să o apreciem și noi cum se cuvine și vă spunem și vouă dacă e de apreciat și să veniți și voi să o apreciați la rândul vostru mai târziu. Perfect, da. Hai să mergem spre bisericuța asta să o vedem mai de aproape și pe urmă mergem să
spre cofetărie, patiserie. Bun, ce se vede acolo este Biserica Sfântul Pantelimon, pe care am și filmat-o de ieri. Iar acum traversăm către Oana, care ne așteaptă pe țărmul cu bisericuța aceasta, despre care am aflat că se cheamă Biserica Schimbării la Față a Mântuitorului. Este o biserică bizantină, construită undeva la 1345-1350 după estimări și după cronici. Și în urma restaurărilor s-au descoperit niște frește autentice din perioada construcției sale. Foarte interesant cum a fost construit aici și cum practic ulterior modernitatea a înghițit partea asta antică. Hai să mergem pe unde o luăm. Hai să arătăm și galeriul de aici. Ăsta este arcul lui Galeriu, văzut din diagonală, dintr-o altă perspectivă. Magnifică și această construcție. Și acolo, bineînțeles, rotonda încă o dată. Cu vedere la această pietonală. Hai, Oana, hai, Oana! Și vom coborî din nou pe pietonala centrală. Putem să o luăm pe aici, nu? Putem să o luăm pe aici? Vrei să o luăm pe partea cealaltă? Hai, o luăm pe aici. Facem dreapta. Uite că încă e lejer. Bine, astăzi e luni. Parcă e mai lejer ca ieri. În continuare temperatura este ridicată. E deja 7 și ceva la ora asta. E destul de cald. Umezeală. Pentru ora asta, da. Dar parcă e un pic mai relaxat ca ieri. Probabil mai încolo iese și lumea. Și o să mergem apoi, cred că mergem pe faleză. Ne mai plimbăm pe acolo. Poate luăm și până la urmă și un vaporaj din ăla. Vedem dacă ne decidem asupra vaporașului. Până una alta, haide la Galacto Biurec. Încă o dată suntem încântați de cum arată orașul, cum se prezintă ca străduțe. Foarte, foarte interesant și încă o dată aceste balconașe drăguțe. Viață liniștită, o viață... Vorbeam cu gazda noastră, care ne spunea că dacă am fi venit acum 20 de ani în Salonic, ni s-ar fi părut cu adevărat paradis. Dar după ce au avut acea cădere economică abruptă, viața de aici și stilul de viață s-a schimbat destul de mult. Oamenii au trebuit să-și găsească locuri de muncă și să câștige banul astfel încât să supraviețuiască. Și nu mai este acel vibe super relaxat și pozitiv așa cum era mai de mult. Însă noi cum simțim acum, simțim super relaxarea aia tipic orașelor mediteraneene. Vă ziceam de aerul ăsta, de stilul ăsta iberic, de stilul ăsta italian, poate și mai relaxat decât al spaniolilor. Stai o leacă, Bruno. Și ne face plăcere să ne plimbăm prin oraș, să admirăm, uite și tu, verdeață și toate scoarurile astea super, super frumoase, străduțele astea mici care nu permit traficului să se destrăbăleze așa cum e la noi. Ai grijă că e o mașină aici. Te plimbi liniștit, relaxat, uite, oamenii se plimbă pe aici și niște stâlpișori. Se plimbă relaxați pe stradă.
stai pe loc, ai telefonul ăla în mână de jumătate de oră și nu știi pe unde să o luăm, Nu, stai vreau pe să loc. văd care este locația, că par închise astea pe aici. Vreau să văd cum arată. Uite, arată superb, uite și clădirile astea de aici. Și floricelele astea. Și zici și tu. Și totul din jur, de jur împrejur. Este închis? Am pus-o dacă este închis. Am vândut gogoși oamenilor. Ia întoarce-te și zâmbește la cameră. Întoarce-te! A, e închis, nu? Cred că sunt în concediu. Nu, pe bune? Ce scrie acolo? 8 august, 28. 28 iulie, 8 august. Închis. Jesus. De ce? De ce? De ce? De ce? De ce? Ce facem? Ce luăm? Ce mâncăm? Băi, biurec, eram deja... Visai. Ce... Hai că trebuie să ne organizăm, că nu merge așa, nu merge așa. Bună seara! Ne-am întors cu Sănioara și cu Gala Galaction Biurec. Hai să vedem cum este. Pare super însiropat. Și umplut cu o cremă. La prima vedere seamănă cu bacla. Da, cu ceva. Vaua! Ceva Dar culoarea asta galbenă așa e de la... sirop, probabil. O să... Păi sirop, dar cred că are un de la Nu mă un... descurc absolut deloc să... Ui, piciule. Așa mă înfinge și mușcă de el, cad în mici. Cad în mic, ți-am zis, cad în mic. Ca de mic. Da, ei îl înfingi ca pe mic cu scobitoarea. Gata, m-am descurcat. Mamă, Cred că gălbejeala asta ar trebui să fie de la șofran. șofran, da, asta mă gândeam și eu. Dar acum nu știm dacă chiar. Nu știu, ia să vedem. Ne spui dacă are gust de șofran. Condimentul mai scump decât aurul. Ia uite-te la mine. E mai bun decât biurecul, decât Are turmeric, n-are șofran. zurechi? Turmeric? Ce dezamăgire. E ok, dar nu mi se place cine știe ce. Nu se pare. Bă, acum știi că deja eu sunt un pic așa îndoit pentru că am luat de la cofetăria asta, de la care ne-am luat țeapă cu portocalopita și mie să nu fie țeapă. Și na, oamenii ăia ne-au indicat altă cofetărie. Noi am venit pentru biurecul ăsta aici, Păi că știu, na. dar de unde să-l scot? Dacă Unde să-l oamenii scoți? sunt în concediu. Trebuia să-i chemăm să ne pregătească un biurec din ăsta. Haide, ia. Deja l-ai de la turmeric. Ia vezi dacă e bun. Hai că-i dat pe tine, că ce să faci tu? Mamă, dar Nu? Nu? Ia. Mi-a plăcut mai mult ăla dacă Ia. vrei să spun un adevăr. Vrei să te mint? Oh, ia, pică de el. Deci, fii atent, îl înțepăm așa. Dar mai bine îl lași acolo unde... Să frămânțează. Turmeric. Țineți minte, turmericul e bun pentru intestinul gros? E bun. E bun. Pentru intestine, nu doar pentru intestinul gros. Intestinul gros e bun. Pentru sistemul digestiv. Pentru sistemul digestiv. Insusulă din cască. Bă, e bun. Dar n-aș mai mânca. Doar alții cel puțin n-aș mai mânca. Dacă așa e peste tot, n-aș mai mânca niciodată. E baclava. Prefer baclava, sincer. Nu e baclava, e Dar unde e crema aia de care zic ei că e o cremă, că nu știu ce? în interior. Da, mă, dar... Și că e cu brânzică, așa, nu știu. Nu, cred că este îngroșată cu griș. Nu știu care. E cremă de lapte îngroșată cu griș. Pentru țurechii, o stea. Michelin. 1,5. De la mine o stea. Pentru biurec ăștia, Top acolo, e mediocru. top acolo, o stea. Submediocru. Adică nu, e bun, nu e bun, nu zic că nu e bun. Dar n-aș mai mânca eu personal, că nu e ce aș... Dar, încă o dată, astea fiind făcute de această cofetărie. Nu știu acum cofetăria asta dacă... Na, ni s-a recomandat pentru țurechii ăla să mâncăm de aici. Ok. Dar asta nu știu dacă e... Oamenii toți au spus la aia unde sunt oamenii în concediu, unde sunt momentan în concediu, că e cea mai bună, e cel mai bun biurec din toată Grecia. Din toată Grecia, oh my god, toată Grecia. Bine, da. Așa spun și eu. Oamenii când, și exagerează un pic. Da. Sunt convinsă că e bun, că peste tot, și până și pe ChatGPT, dacă îl întrebi unde să mănânci Galactobureco în Salonic bun, îți dă locația asta, care este închisă. În orice caz, veniți aici, mâncați și voi, convingeți-vă
singuri. E păcat să nu veniți. Sunt bilete de avion ieftine, cu Ryanair, cu Wizz Air. 2-3 nopți aici la Salonic. Chiar relaxant. Și mâncarea e bună. Se spune că Salonic este capitala gastronomică a Greciei. Oare să fie așa? Veniți și vedeți și voi. V-am pupat. Să vă mai spun ceva. 3,50 € am dat pe cele 4 bucăți de biurec. 2,90 € a costat țurechi. Cam atât.